Salutare tuturor, eu sunt Lucas Manea și în acest videoclip vreau să vă spun ceva. Sunt supi! Da, sunt puțin supărat, dar în ce legătură sunt supărat? Păi sunt în legătură cu jocurile din ziua de azi și am să vă explic motivele de ce sunt puțin supărat pe jocurile din ziua de azi. Nu vreau nostalgic sau ceva, dar am realizat că multe dintre jocurile din ziua de azi nu mai sunt cum erau înainte. Adică nu mai par la fel de distractiv. Am început să mă plictisesc destul de repede de ele și am să vă spun imediat motivele. Un motiv de ce jocurile nu mai sunt la fel de bune cum erau odată este că mulți dezvoltatori au început să devină mai obsedați de câștiguri sau de cașcaval în ghilimele decât de jocul în sine. Adică aici mă uit la voi, Rockstar Games, care în loc să faceți GTA 6 sau un joc complet nou, pe voi vă doare bașcheți și lansați GTA 5 pe PS5. Yay! GTA 5 pe PS5! Deci PS2 a avut 3 GTA-uri, adică GTA 3, Vice City și San Andreas. Dar GTA 5 a avut 3 PlayStation-uri, adică PlayStation 3, PlayStation 4 și PlayStation 5. Ceea ce în opinia mea este o mare nesimțire, deoarece refuză să facă jocuri noi sau continuarea jocurilor. Adică, aici pot să mă uit puțin și la anumiți developer gen EA sau mulți dezvoltatori sunt cam nesimțiți în ultima perioadă. Doilea motiv este remasterurile în ghilimele. Adică, de exemplu, ăștia de la Electronic Arts au scos Need for Speed Hot Pursuit de ăla din 2010 remastered. Ce e remastered de la E? Nimic. Are aceeași grafică ca din 2010. Ce are în plus? Are tot conținutul adăugat. Foarte bine că ați adăugat tot conținutul descărcabil, dar totuși mai bine nu-i puneați numere de remastered. Mai bine puneați de complete edition sau ceva, dar nu remastered, că remastered înseamnă că jocul a fost reparat pentru a merge mai bine pe noile platforme. De exemplu, GTA San Andreas ar trebui un remaster, că pe calculatoarele mai noi merge un pic mai prost și buguit. Deci ăla ar fi un remaster. A venit și locul 3, hai să vorbim despre grafică. Adică grafica în sensul de art style, nu grafica în sensul de detalii sau de genul. Jocurile au devenit mai realiste în ghilimele, adică nu mai există jocuri cartoony gen Super Mario sau astea e mai vechi, dar încă mai există, dar sunt rare ca naibii. Dar astea realiste, cică-s cele mai tari jocuri. Bă, să știți că alea cu grafică realistă nu sunt nimic bun. Sunt toate la fel și sunteți și plictisitoare. Ia mai bine duceți-vă naibii și creați un nou art style gen cum e la Cuphead cu grafica aia de desen animat din 1930 sau ieșiți naibii din industria jocurilor video că nu sunteți buni de nimic. Adică grafica realistă e atât de repetitivă și foarte folosită că ajunge să plictisească piața de jocuri video și să fie jocurile video foarte plictisitoare în opinia mea. Al doilea motiv sunt lansările anuale. Adică ce jocuri se lansează anual? Call of Duty, FIFA, NBA 2K, WWE s-a lansat înainte că n-a apărut 2K21 și multe se lansează în fiecare. De ce e o problemă? Da, poate apar multe jocuri, dar apar multe jocuri dar de proastă calitate. De ce credeți că Rockstar de la GTA 4 la GTA 5 i-a luat vreo câțiva ani? Ca să facă un joc de calitate. Dar dacă faceți câte un joc în fiecare an, să știți că nu faceți nimic bun. Faceți același lucru reciclat, ca și cum ați recicla hârtie, dar numai că l-ați marketat ca alt joc și tu te-ați pune prețul de 60-70 de euro mai nou. Și asta a fost și o problemă la Assassin's Creed până la Valhalla, că Valhalla a apărut la 2 ani de la Odyssey. Adică nu spun că Assassin's Creed e o franciză rea, spun că uneori această lansare anuală a rezultat în bug-uri sau în anumite controverse cu
această franciză, sau mă rog, cu Call of Duty și cu FIFA. Cincilea motiv și cel mai enervant motiv sunt microtransacțiile, lootbox-urile și cel mai mare iceberg, prețurile jocurilor. De ce e o problemă? Păi acum jocurile o să coste 70 de euro. Nu e nimic rău în asta. Dacă aveți bani, puteți să vă cumpărați. Stați, 70 de euro plus DLC, plus microtransacții și plus lootbox-uri. What the fuck? Ce corect e să mai dați încă mulți bani după ce ați dat căruța aia de bani pe jocul ăla respectiv. Adică aici mă uit la voi, NBA 2K, că pe lângă că jocul vostru costă 70 de euro, mai sunt și microtransacții și lootbox-uri nesimțite rău de tot, care, mai mult vă stoarce bani decât să vă jucați. Unele jocuri de genul ăsta ajung să fie mai degrabă cazinouri, simulatori decât jocuri în sine, mai ales NBA 2K. Șaselea motiv și ultimul motiv sunt dezvoltatorii foarte ipocriți și nesimțiți. Deci, primul astfel de dezvoltator este ăla care nu știe să numere toate cifrele. Adică, de exemplu, Valve sau creatorul Counter-Strike-ului nu știe să numere pe la 3, Rockstar nu știe să numere pe la 6 și mulți nu știu să numere până la 4, 5, așa. Și că e un lucru rău, adică vrei să ai al 4-lea, al 5-lea joc în franciză și nu primești. Da, și mai ales Valve că nu știe să numere pe la 3, și murgă același CSGO de mulți ani și strică astfel de dezvoltatori hipocrit și nesimțit. Sunt ăia care sunt obsedați de bani mai mult ca niciodată. Adică aici mă uit la voi, Electronic Arts și Activision, care au fost cei mai votați ca cele mai urâte companii din America din cauza asta. Și jocurile lor nici nu sunt de calitate. Dar ce să fie de calitate când se gândesc doar la bani și la profit și la toate alea? Când în loc să dezvolte un patch pentru jocurile lor bucuite, mai mult se axează pe DLC-uri, pe microtransacții și pe lootbox-uri. Deci nesimțiți rău de tot sunt ăștia. Deci sfatul meu, să nu mai cumpărați niciodată un joc de la EA sau de la Activision, că sunt ultimii hipocriți și nesimțiți. Ultimii astfel de developeri sunt ăia care își mint audiența. Sau mă rog, Ubisoft și CD Projekt Red. De ce? Pentru că în primul rând Ubisoft are niște trailere care jocurile arată foarte bine, dar în realitate arată ca niște mizerii în realitate. Și uneori gameplay trailer mai degrabă e cinematic, nu gameplay. Și al doilea că CD Projekt Red cu Cyberpunk-ul lor că au mințit că va fi un open world next gen adventure și că puteți să faceți multe chestii, de fapt e o minciună totală. Că în Cyberpunk doar vă plimbați cu mașina și bug-urile sunt atât de vai de capul lor încât a mai avut și un buget de 300 de milioane de dolari. Vă dați seama cât de mult e asta? Și jocul zici că a fost făcut în 5 luni, nu în 8 ani, cum v-am mai zis, jocurile dezamăgitoare. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like și subscribe acestui canal minunat pentru că o să ne ajute foarte mult. Și dacă nu dați like, mă supi.